Fac foc, picnic. Picnic. Băieți, ce faceți acolo? Picnic. Ah, doar atât? Picnic. Cine mai vrea că stai de bun? Aveți și foc de tabără, eh? Așa ne filmează. Patrolele mănâncă, nu mai este. Mănâncă prieteni. Să vă uitați pe YouTube. Am pe la un picnic. Ce nume ai pe YouTube? Hai să vezi. Yossi the best. Na. Deci ei fac picnic în fața blocului, ca niște nesimțăți. Uitați hainele puse la uscat în spatele lor, le afumă din alea, spanchi, hanchi. Hai, Sergio, dar cum de noi că doar eu la casa. Dar mi-i pare că m-am mutat. Unde? Acum. Gașca papuc. Bă, dar vezi, bă, ce pune piloata acolo? Pune plasă, că e și fug, gata. Trebuia să-i curul vapanul cu gârnat. Ve, treci la picnic, ce faci? Eu am mâncat, gata. Aaa. Papuioți. Dar ce mâncați voi aici? Mâncare. Nutella. Butuia. Philadelphia, de la Milka. Yeah. Vai, ce drăguț. Facem și grătarul de focul în splendoarea E cel lui. mai tare foc Budincă ăsta. cu marihuana. Budincă cu marihuana. Cel mai tare picnic. Adu ochelarii când bate soarele în ochi. Ioni, facem o tură? Nu ești gaz. Ai gaz? Da, dar tu ce faci? Vrei să fac o tură? 15 lei tura de vlog, nu 10 lei tura de vlog. Da, și până la Mișauț cât îmi cer? 1 milion? 200 de mii și 100. Nu că ești fum cu aia. Ai aruncat la gunoi. Scot fum ca Loganul de mai. Loganul lui mătă, că Duster-ul lui mătă. Ca Duster lui mama. Asta punem la păstrare? Poate mai crește Nutella înăuntru. Da cum, cu aia?